care rămâne mereu cu noi, să vă îmbrățișeze astăzi într-un timp deosebit. Aproape 800 de copii ministranți în bisericile catolice s-au adunat pentru a celebra Ziua Ministrantului. După slujba au primit Sfânta Împărtășanie chiar de la Preasfințitul Petru Gherghel, episcopul romano-catolic de Iași. Pentru mulți copii, a fi ministrant este o onoare. Vin la Sfânta Liturghie, aduc darurile la altar, dau din clopoței și vestesc mărirea. Este ceva foarte frumos și emoționant. Cum ajuți preotul la slujbă? Ținând patena în timpul în care împărtășește. Sunând din clopoței. Trebuie să tragem cu clopoțelul, să ducem apa și vinul la ofertoriu, să dăm pacea cu preotul și să dăm clopoțelul de la început ca să anunțăm că a început liturghia. Cu siguranță că ei trebuie să fie mai des la biserică, să aibă un comportament mai aparte, pentru că sunt aproape de altar. Astăzi sunt ministranți. Peste ani însă mulți copii vor urma cursurile teologice și vor ajunge preoți.